primul rând vreau să vă mulțumesc pentru că vă rog din timpul vostru să uitați la clipurile pe care le fac. Vreau să vă mulțumesc pentru aprecieri și susțineri. Vă rog încă o dată să lăsați un comentariu cu părerea voastră, opiniile voastre, sugestiile voastre, ce v-a plăcut la clip și nu v-a plăcut. Și astăzi vreau să vă prezint puțin pitulicea mică. Este o pasăre care este întâlnită la noi în țară, în mai multe zone, din ce am văzut eu pe o hartă cu păsările de la noi, cam în toată țara. Ele cuibăresc și în parcuri și grădini, au o lungime a corpului de 10-12 cm, anvergura aripilor este de 18-21 de cm și cântăresc în medie 9 grame. Sunt păsări micuțe, chiar micuțe. Cuibăresc în aproape toată Europa, cum am spus. Cele mai multe populații sunt migratoare, iernează în sudul și vestul Europei, în Asia, de sud și nordul Africii. Populația cuibăritoare din Europa este extrem de mare, între 30 și 60 de milioane de perechi. În România sunt între 2.700.000 și 3.300.000. Reproducerea se face în perioada aprilie-iunie, depune 5-6 ouă. Populația care cuibărește la noi depune ouăle în aprilie-iunie și depun în jur de 5-6 ouă. Nu sunt foarte mari, sunt micuțe, 15-12 mm, și le cuibărește femeile timp de 13-15 zile. Principala amenințare este utilizarea insecticidelor, pentru că ele sunt niște păsări care mănâncă insecte. Haideți să vă spun niște informații despre ritualul lor de împerechiere. Masculul își apără teritoriul și atrage femelele cu cântece lansate pe poziții înalte. În ritualul nupțial, masculul efectuează căderi în picaș pe lângă femelă și zboruri planate. De obicei, perechile sunt monogame, deși legătura dintre parteneri durează doar un sezon, dar poligamia este și ea frecventă. Își construiesc cuibul în vegetație de pe sol. Posibil dacă mergeți pe la pădure, pe câmp, eu le-am posat aici pe lângă râul Știuca. Am întâlnit și pe lângă zonele de pădure o populație care e ca și vrăbiuțele. În continuare o să vă las să vă uitați la clip. Sper că v-a plăcut. Vă rog să lăsați un comentariu, un like, o abonare. Toate sunt gratis și până data viitoare, numai bine, Dumnezeu să vă binecuvinteze și o zi cât mai binecuvântată.